Polițiștii de frontieră au depistat 10 cetățeni din Nepal intrați ilegal pe teritoriul României care au încercat să treacă ilegal frontiera în Serbia. Șoferul autoturismului care a transportat persoanele în apropierea frontierei este cercetat sub control judiciar pentru 60 de zile pentru săvârșirea infracțiunii de trafic de migranți. Polițiștii de frontieră din cadrul sectorului Poliție de Frontieră Lungă au declanșat o acțiune specifică pe linia combaterii migrației ilegale. În urma acțiunii au fost depistați în apropierea localității de frontieră Comloșumic 10 cetățeni străini și un cetățean român, șofer al unui mijloc de transport înmatriculat în Germania. Cetățenii străini și șoferul autoturismului au fost conduși la sediul sectorului pentru verificări. În cadrul cercetărilor s-a constatat faptul că cei 10 cetățeni străini provin din Nepal și au vârste cuprinse între 20 și 38 de ani. Aceștia au declarat faptul că au încercat să treacă ilegal frontiera din România în Serbia cu scopul de a ajunge în vestul Europei. Cetățenii străini au intrat legal în țară în baza unor vize de muncă. Polițiștii de frontieră efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tentativă de trecere frauduloasă a frontierei de stat față de cetățenii nepalezi. În continuare, cercetările sunt desfășurate sub coordonarea unui procuror din cadrul parchetului de pe lângă Tribunalul Timiș. Pe numele șoferului, cetățean român în vârstă de 43 de ani, judecătorul de drepturi și libertăți din cadrul Tribunalului Timiș, în baza materialului probator, a dispus măsura controlului judiciar pentru 60 de zile, la finalizarea cercetărilor urmând a fi dispuse măsurile legale care se impun.